Ce este în pachet? Stai puțin, o să-ți placă. Felicitări! Ești pe cale de a-ți face casa sau biroul mai securizat cu unul dintre cele mai bune sisteme wireless de securitate disponibil de la liderul din sisteme de securitate wireless Access-Tel. Înăuntrul cutiei vei găsi tot ce ai nevoie pentru a plasa, configura și utiliza cu ușurință seria 50 a sistemului wireless de securitate. Un panou de alertă, manual de utilizare și ghid rapid, adaptor de energie, senzor de mișcare plus toate instrumentele necesare. Panoul de alertă Access-Tel este inima sistemului tău. Abonamentul pentru rețea ar fi trebuit să fie deja presetat în momentul achiziționării sistemului sau ar fi trebuit să-ți oferi instrucțiuni cum să te abonezi. Pune-te în contact cu punctul de vânzare de unde l-ai achiziționat în caz că ai alte întrebări asupra acesteia. Începem. Insertează cardul SIM dacă este nevoie și conectează o baterie de 9V pentru a ține sistemul operativ în caz de probleme cu curentul. Insertează o altă baterie de 9V în senzorul de mișcare. Poziționează sistemul de alertă într-un loc convenabil. Poate fi instalat pe un perete sau pur și simplu pe o suprafață plană. Conectează adaptorul de energie la panoul de alertă, apoi într-o priză. Senzorii de mișcare pot fi plasați pe rafturi sau pereți pentru a detecta orice mișcare într-o rază de 10 metri. Raza de acoperire a senzorului de mișcare este de 120 de grade atât vertical cât și orizontal. Sunt foarte buni pentru camere cu multe ferestre, doar nu-i plasa lângă o fereastră magnetică sau lângă uși cu senzori. Dacă instalezi senzorul de mișcare pe perete, folosește suportul de fixare și toate instrumentele necesare incluse în pachet. Senzorul de mișcare este deja sincronizat cu panoul de alertă, plus este deja setat la sensibilitatea animalelor de companie, ceea ce le permite să miște liber prin încăpere. Instalează senzor de mișcare adițional pentru a mări raza de acoperire și conectează-i la panoul de alertă cu doar câteva apăsări de butoane. Sistemul tău Access-Tel 50 se poate regla simplu cu timp de întârziere pentru intrare sau ieșire. În așa fel poți determina cât timp este nevoie pentru ca alarma să pornească. Senzorii adiționali, ce pot fi până la un total de 64, de asemenea au posibilitatea de a stabili zona de acoperire printr-o simplă apăsare de butoane. Pentru a programa numărul de telefon principal pe care să primiți alertă SMS, trebuie doar să introduceți parola, codul pentru prima locație și numărul de telefon. Un număr de telefon poate fi salvat și sunând alerta de pe același telefon. Numărul de telefon va fi salvat în directorul designat. Urmează aceiași pași pentru SMS și pentru a salva numere de telefon până la un total de 8. Gata, acum puteți porni sistemul prin una dintre cele 3 moduri folosind tastatura. Mod sirenă. Emite sunete înalte de tip bip până când este oprit. Mod silențios. Nu scoate niciun sunet, intrusul nu își dă seama că alarma a fost trimisă. Mod stat. Doar anumite zone ale casei sau biroului vor avea alarma. În oricare din aceste moduri, mesaje SMS și apeluri telefonice sunt trimise, așa veți fi avizat instant de faptul că senzorul de mișcare a fost compromis. Pentru mai multe informații despre cum puteți utiliza toate funcționalitățile sistemului, vă recomandăm să citiți manual de utilizare inclus în pachetul Access-Tel 50, sistem de securitate wireless.